Asta e? Te-ai supărat pe mine, n-am vrut să-ți dau cuc. Sfârșit de săptămână, când ca un cur. Ai vrut să facem piesă cu aia, m-ai chemat la stu. Faci piese de căcat, te-am lăsat să le cânti tu. Singura pizdă care tremură ești tu. Singura pizdă care tremură ești tu. Cum pula mea vrei bif cu aia, ești inconștient. Cred că ești dependent să te faci de căcat pe internet. Ți-am rănit sentimentele, ești o pizdă. După disul ăsta nu te fute nicio pizdă. Tot îmi zice lumea că Alvarez mi-o dat dis. Am auzit doar cum Alvarez a dat mis. Cum pula mea îmi dai dis, ești masochist. Alex Ovarez, cred că ai un chist. Ți-am dat play 3 secunde după am închis. Nu trebuie să mă mai șterg la cur, că deja mai lins. Am dat chiloții jos și mi-ai dat mari kiss. Rest in peace, cariera ta s-o stins. Care carieră când nici nu prea era. Voiai pe pula mea, era deja altcineva pe ea. Adică mama ta. Voiai pe pula mea, era mama ta pe ea. Am dat o beșină cu aia, nu te apropia. Vrei bif cu mine, ai să mori asfixiat. Ăsta-i dis pentru Alex Alvarez. Baftă în continuare cu aia. Te descurci de minuni. Ca să scoți o piesă bună, e nevoie de o minune. Adică de mine. Cum pula mea îmi dai dis când ai vrut să faci fit cu mine. Ai daddy issues, nici nu ți-am dat cuc, dar ți-i stremură în mijul. Run that shit, motherfucker. Zici că sunt un miloc cu ai, dar de fapt e invers. Când despre mine în piese, despre futu femei, ești cumva pe invers. Ai fantezii cum îmi dau masca jos și sunt femei. Am auzit versul ăla tău și nu mă vine să cred că de gay. Nu înțeleg ce femei ți-ar da ție pizda. Dacă aș fi femei și m-aș futi cu tine, după mi-aș amputa pizda. Nu știu ce femei fuzi tu cu ai, dar sigur le puti pizda. Sperii femeile, de asta le tremură pizda. Când le futi Marta loc cu aia, li se cutremură pizda. Nu te cred când zici că ești capabil să o faci și să udi pizda. Ai scos un videoclip în care te filmai singur cu aia, unde-i pizda? Zici că fuți o pizdă cu aia, arată-mi pizda. Alex Alvarez, ești definiția la a da ic. Am dat o beșină, mama ta vrea să-i dau dick. Cum pula mea vrei să-ți măsori pula cu mine când tu ai cu mic? Pula mea să măsori pula cu mine. Te pă, Mircea, mulțumesc mult din suflet, brother, pentru mesaj. Mă ce apreciez, brother. Sunt in another league. Mă compar cu Marco Glass și cu Lil Cagulă. Am să-mi schimb numele în Lil Alex Alvarez să mă suși de pulă. Ai vrut să-ți dau Ai de pula mea cu aia. Am dat o beșină, mama ta vrea să-i dau dick. Cum pula mea vrei să-ți măsori pula cu mine când tu ai cucu mic? Cum pula mea să măsori pula cu mine? Sunt in another league. Mă compar cu Marco Glass și cu Lil Cagulă. Am să-mi schimb numele în Lil Alex Alvarez să mă suși de pulă. Ai vrut să-ți dau cuc cu aia? Eu ți-am dat să mă lingi la ouă. Ai vrut să-ți răspund la disc cu aia? Na că s-am făcut două. Când ai să auzi de Marta loc de acum înainte ai să te faci că plouă. Vorbesc în numele internetului, te rog, nu mai scoate încă o melodie nouă. Ia și fute pis din privat, te rog, nu ne mai spune nouă. Nu ne mai spune că fuți cu aia, că am să borăsc, bro. Bine zborăsc cu aia. Mă faci să vomit. Cânti ca un cur. Nu știu cine te-a păcălit, ai mâncat, aș ști să cânti. Dar să nu mai crezi pe cuvânt când lumea zice că ai talent și că ești șmecher. Ești pielea pulii cu aia, nici măcar aia, că aia, nu știu, are o utilitate. Pielea pulii îți protejează cucu. Am dat o beșină, mama lui Alex Alvarez îmi venerează cucu. Hai, suși pula, fraierii. Te-am băgat în seamă prea Mamă, dar s-a luat pe bune. mult. Ai 800k subscriber și abia ai făcut nici 10k view n-ai făcut cu aia dacă nu menționai numele. Are mai mult Bacovia la reacții cu aia decât piesa ta la care ai făcut și clip. Eu ca vașcura voastră. Da, mă trecem pe să dăm mai în față. În locul tău nici nu mă mai trezeam dimineața aia cu aia. Îmi ștergeam canalul de YouTube și mă apucam să dau cu sapa în grădină, pula mea.